direct cu viața, la ora asta vorbim despre film, pentru că săptămâna trecută a fost ca un roller coaster, ca să citez numele companiei pe care o conduce și pe care a și inventat-o Cătălina Închidin. Săptămâna trecută a fost când sus, când jos. Sigur, a fost tot scandalul cu Barry Bilăvântului și Facebook-ul a explodat realmente. Toată lumea știe pasaje din romanul lui Margaret Mitchell. Toată lumea citează, ba din Scarlett O'Hara, ba din Rhett Butler. Variety scrie că acest film, considerat cel mai, unul dintre cele mai importante în industrie, cu 8 Oscaruri, este în acest moment cel mai vândut produs pe Amazon.com. L-aș întreba pe Cătălina Închidin, om de PR, sigur și actor, dacă este o strategie inteligentă de a atrage atenția, nu știu dacă filmul are nevoie de PR, cred că alții au nevoie. Îți mulțumesc că ești în direct cu viața. Cătălin, cum e cu Barry Bilăvântul? Mulțumesc foarte mult de invitație. E mai mult decât evident că este strategie de PR. Vorbim despre HBO Max, o platformă nou lansată pe piață, pentru că a fost o confuzie întreagă. Internetul s-a inflamat foarte, foarte tare apropo de anunțul acesta. Era evident că aveau nevoie de un stand de PR, cum spunem noi. În momentul în care lansezi un produs nou, ai nevoie de ceva care să, cum să zic, să bombardeze, să explodeze un pic. Și știm cu toții, nu trebuie să fii mare specialist în comunicare cât să înțelegi că în momentul în care vii cu ceva nou trebuie să atragi atenția pe o piață destul de fragmentată, pentru că e o piață în care de câțiva ani încoace tot ce înseamnă platforme VOD, ca să nu pară că facem reclamă, să le pronunțăm pe toate, cât am zis de HBO Max, e vorba de Netflix-ul, care are o piață, o bucată importantă din piața de VOD, vorbim de Amazon cu Amazon Prime, care au și ei platforma, vorbim despre Disney, care și-a retras tot ce înseamnă producțiile lor de pe celelalte platforme și au făcut platforma proprie. E clar că există o mișcare de VOD întreagă acolo. Bun. Stai puțin. Explică-mi în limba română, că eu poate că nu le înțeleg pe toate cu viteză și mai sunt și blondă, care va să zică s-a lansat un nou canal de pe care îl plătești ca să-l ai acasă, ca să vezi la comandă cumva producții, dacă sunt spectacole de televiziune, că sunt filme sau seriale, și atunci tu crezi, adică ești mai mult ca sigur, că de fapt toată povestea asta cu aripile vântului s-a inflamat tocmai ca să ajute lansarea acestei platforme. Adică noi toți am fost luați de proști? Ce aveți cu filmul? Ce aveți cu Fleming? Ce aveți cu povestea lui Marcel? Nu aș vrea să merg în zona aia. Ascultă aici, mie mi se pare că noi ar fi trebuit să ne inflamăm cu toții legate alte, adică să ne inflamăm că BBC a scos Little Britain de pe platforme. Abia acolo e o discuție foarte, foarte importantă și cumva evident că standul de PR s-a dus, mișcarea asta de PR s-a dus pe un subiect foarte sensibil în momentul de față în America. E un subiect atât de puternic încât era inevitabil să nu provoace niște valuri la nivel de social media și la nivel de societate. Vorbim despre Pe aripile vântului, care din punctul meu de vedere și nu numai din punctul meu de vedere nu este o capodoperă, adică noi nu vorbim despre un film aici, vorbim despre un marketing curat, vorbim despre un film care a luat multe premii Oscar, vorbim despre cel mai vizionat film din toate timpurile și vorbim despre cel mai vândut film din toate timpurile. Iată că între timp a mai dobărât un record. Amazonul a vândut în ultimele zile cred că toate stocurile de DVD-uri, Blu-ray-uri și ce mai exista în materie de suporturi. Și la preț mare, că înțeleg că e 30 Evident. De dolari. Da. Evident, a fost un fel, dacă mi se permite comparația, poate părea ușor deplasată, a fost la fel cum când a crescut prețul la măștile de protecție, știi? Și fix același lucru s-a întâmplat și acolo. De unde DVD-ul probabil că se vindea până în momentul exploziei de PR, ca să zic așa, probabil că era undeva la 5, maxim 10 dolari, s-a ajuns pe alocuri și undeva să se vândă și cu 50 de dolari pe o copie. Dincolo de asta, cum ziceam, mi se pare că, dincolo de discuția de PR, pentru că HBO Max nu a spus că ei îl scot forever de pe platformă. Au spus că este scos și după care va fi reintrodus cu o prefață, cu o contextualizare. Dacă mă întreb pe mine, nu este cel mai rău lucru.
Pentru că eu cred că ușor, ușor, într-o societate care este atât de divizată pe orice subiect, nu mai există niciun fel de nuanță de gri, există doar alb sau negru. Așa. Cu toții în social media suntem stăpânii dreptății și deținem adevărul absolut, ne pricepem la tot ce vrei tu și mi se pare aiurea pentru că din ce în ce mai mulți oameni cu părere de rău o zic și fără ca să mă hazardez zicând lucrul ăsta, cred că ușor, ușor ne îndreptăm în zona aia în care va trebui explicat publicului că este un film, nu un documentar, deci este o ficțiune și trebuie tratată ca atare și fără ca noi să ne lezăm din orice lucru atât de ușor și, te rog. Mă gândeam, știi, că avem dreptate, ai dreptate, știu ce spui. Poate că, într-adevăr, canalul de care spui a folosit povestea asta cumva, a fost o explozie, toată lumea a aflat de asta, dar ieri a mai venit o știre tot de peste Atlantic. Sunt două capodopere ale literaturii, Aventurile lui Huckleberry Finn și Să nu ucizi o pasăre cântătoare, care au fost scoase din programele de studiu, tocmai pentru că sunt acuzate că au pasaje rasiste. Crezi că e doar un trend? Crezi că e... Cum simți? Cum interpretezi tu? Eu, de când mă știu, eu întotdeauna am fost genul care nu s-a aruncat așa din groază. Am stat și am analizat. Liana, tu știi și tu la fel de bine ca mine că de-a lungul istoriei recente au fost tot felul de discuții. Să ne amintim despre discuțiile legate de frații Grimm, că poveștile și basmele lor pot afecta emoțional și au afectat copiii. Să ne amintim de faptul că a fost un întreg debate și la nivel de România că Capra cu treiez este o poveste foarte violentă. Să ne amintim de episodul în care capra se întoarce și își vede iezii într-un masacru. Adică, știi, nu aș vrea să ne ducem nici măcar o secundă în zona aia în care să râdem de ceea ce se întâmplă, pentru că eu nu fac asta. Privesc uneori șocat la încotro se duce societatea noastră. Și nu vorbim numai de film aici, vorbim despre orice subiect care are o ușoară tentă sensibilă. Și dacă nu are, cu siguranță eu putem da noi, pentru că suntem în era social media în care putem să ne exprimăm toate părerile noastre fără să avem frică. Iată, mi se pare că ușor, ușor, poate și aici ar trebui schimbată un pic discuția, pentru că prea ușor ne dăm și aruncăm cu noroi în niște lucruri și lezăm. Pentru că dincolo de orice, subiectul este foarte, foarte, foarte sensibil. Vorbim despre niște traume, vorbim de niște traume ale comunităților afroamericane, vorbim despre niște probleme care încă nu s-au lămurit și nu o să se lămurească prea curând. Cătălin, nici noi nu suntem prea bine. Fii serios, nici evident. Noi nu suntem prea bine. Toată perioada asta au ieșit la suprafață toate frustrările și toate problemele noastre, începând cu... Am făcut zilele trecute un interviu cu Alina Șervan, o actriță excepțională, pe care sunt sigură că tu o cunoști foarte bine. Și care, știți bine, știi cum a fost. Când era la Cannes, era românca noastră. Când s-a întors în țară, era tot țigancă. E foarte complicat. Despre asta cred că e vorba, despre niște lucruri care parcă nu mai trec, parcă nu sunt pe înțelesul nimănui și, din potrivă, aș putea spune că se cască o prăpastie între noi, între oameni. Crezi că izolarea asta a ajutat? Sigur, imediat promit că mă întorc la premiile GOPO, la prima ediție în aer liber, promit că mă întorc la lucrurile care îți plac ție mai mult. Dar asta ar fi, crezi că din cauza izolării oamenii sunt un pic mai răi și mai agresivi? Nu aș pune pe seama. O să fiu foarte, foarte dur. Eu cred că ipocriți am fost de când ne știm noi. Și nu numai noi românii, și în general societatea în care trăim. Dacă o raportăm la ce mi-ai spus tu apropo și de povestea cu Alina Șervan, pe care o știu foarte, foarte bine, lucrând cu Alina Șervan la Sigură la Nunta Mea, filmul în care ea a jucat și corect. Care a fost. Și știu foarte, foarte bine povestea. Știu dincolo de povestea asta, știu lucrând și cu Radu Jude pentru Aferim, m-am lovit exact de fix reacții și tot felul de comentarii care de multe ori nu erau la locul lor.
cred, nu aș vrea să spun că, băi, nu e problema noastră ce se întâmplă în America, că este și problema noastră. Dar dacă vrem cumva să ne explicăm niște lucruri, ar fi foarte mișto. Foarte, foarte mișto să le uităm un pic în curtea noastră. Suntem super rasiști. Noi avem o problemă reală ca societate cu comunitățile de romi din România. Pe care, și venim acum, ne afiliem unui trend, dacă vrei, internațional. Și iată, dintr-o dată, noi suntem super empatici cu tot ce înseamnă comunitatea afroamericană, când, de fapt, noi avem încă din copilărie, Liana, repere din astea. Dacă nu ești cu minte, te dau la țigani. Adică, da? Hei, adică, despre ce vorbim? Bine, să concluzionăm subiectul ăsta. Este evident că nu sunt, adică cred că partea asta de corectitudine politică se duce un pic mult prea departe și curând ne va fi frică să comunicăm așa cum o facem noi doi, de frică ca nu cumva să te lezezi zicându-ți ceva care s-ar putea, nu știu, să te deranjeze dintr-o dată. Da. Bine. Hai să... Prima dată în istoria, nu e scurtă, dar nu e nici lungă, a celor mai importante premii de la noi, premiile GOPO, au loc, gala asta a premiilor GOPO va avea loc în aer liber, pe Verde Stop Arena. Înțeleg că e o decizie destul de recentă și mai înțeleg că sunt acolo pe listă tot felul de oameni așteptați să vină, avem și filme interesante, după care știi care e întrebarea următoare. Ce facem cu producția după scrisoarea aia extraordinară pe care am văzut-o semnată de atâția cineaștii și trimisă chiar domnului președinte? Mă interesează ce se întâmplă cu lumea noastră cinematografică. Au reînceput producțiile, dar hai să ne întoarcem întâi la GOPO. Cum vezi povestea asta cu niște premii pe arenă? Eu cred că în perioada asta, cu toții trăim niște momente care ne fac să... Adică sunt niște provocări reale. Cred că pentru organizatori, chiar vorbeam zilele trecute cu ei, este una dintre cele mai... grele decizii pe care au putut să le ia, adică a fost o discuție la nivel de GOPO dacă se le facă în mediul online sau dacă se le facă offline. Iată că între timp s-au mai relaxat un pic lucrurile și s-a decis să se facă în aer liber, ceea ce pe mine personal mă bucură într-un fel, pentru că știi și tu foarte bine, Liana, că de fiecare dată zona asta culturală și zona cinematografică a fost într-o perpetuă criză. Dar cu toate astea au fost găsite soluții atâta timp cât am fost lăsați să găsim soluții. Mi se pare că e o provocare să duci genul ăsta de gală în aer liber. Va fi foarte interesant de văzut cum se va desfășura. Eu cred foarte, foarte mult în proiectul ăsta și cred că cinematografia românească are nevoie de genul ăsta de evenimente în care cumva se adună tot ce înseamnă comunitate de cinefil, cineaș, dacă vrei. Ce voiam să spun eu este că evident că această gală va fi un pic mai restrânsă decât celelalte, pentru că evident din motive de distanțare socială și tocmai de a nu răspândi, de prevenție a răspândirii virusului. Deci practic nu vor fi 1000 de oameni cât erau la Teatrul Național, vor fi maxim 500 potrivit reglementărilor în vigoare. Și va fi interesant de văzut, pentru că sunt o întreagă serie de măsuri care trebuie luate, inclusiv cu red carpet-ul, care nu o să mai fie atât de, poș, dacă vrei, pentru că iar vorbim despre distanțare socială, vorbim despre niște norme pe care, băi, trebuie să le respectăm dacă ținem cu adevărat la sănătatea noastră. Cred că toată lumea va purta masca asortată cu rochie lungă și eventual mănuși asortate cu, ce știu eu, cu vremurile. E mare lucru că se întâmplă. Asta zic și va fi foarte interesant. Adică mi se pare că e și un moment, dacă vrei așa, evident, piaristic vorbind, e un moment istoric în care vei vedea, e primul eveniment, va fi practic, sunt convins că este primul eveniment cinematografic sau din industria de cinema care va aduna mai mulți oameni, adică, nu, cum să zic, gândește-te că din martie noi ne-am mai văzut între noi, mulți dintre noi. Așa e. Și interesant de văzut și mai ales că ce mai voiam ca să închei și cu premiile GOPO, era,
e foarte important. Sunt o serie de filme, așa cum ziceai și tu, foarte, foarte bune, care merită aprecierea industriei și a publicului și într-o perioadă în care oricum cinematografia nu a mai contat decât pe rețele de socializare și decât pe streaming-uri online, când, cum să zic, a fost bine, dar pentru mine personal cinemaul înseamnă nu văzut filme pe tablete, pe telefonul mobil sau pe televizor, ci înseamnă fizic să-l vezi pe un ecran mare. O să mai dureze până se va întâmpla asta. Suntem convinși, dar până la urmă credem că astea sunt măsurile care trebuiau luate și repet, ne adaptăm. Ne adaptăm, o să fie o vară plină cu drive-in-uri. Eu cred că... Da, știi, da. La Cluj s-a probabil că știi, s-a proiectat Bohemian Rhapsody pe stadion și a fost lume și a fost cu aplauze și a fost... Oamenilor le e dor. Chiar dacă pare că, în general, cultura e o cenușăreasă și niciodată nu sunt bani pentru acte de genul acesta, iată că se găsesc soluții. Iar eu abia aștept să văd ce se va întâmpla acolo. Sunt sigură că veți posta toți și veți trimite, veți arăta că premiile GOPO, gala asta atât de valoroasă, sigur se va găsi și un motiv interesant să ne spunem problemele sau, mă rog, să luăm atitudine. În fiecare an a existat ceva. Dacă mi-aduc aminte corect, anul trecut a fost scandalul cu soldații din ferentari și cu manelele, nu? Deci și anul ăsta trebuie să se întâmple ceva. Este imposibil. Eu sper că s-a întâmplat deja cu apariția coronavirusului. Cred că e suficient pentru anul ăsta, pentru noi toți. Adică e... Dar ce voiam să zic... Cred că poate că e momentul ca autoritățile să se gândească că, nu știu, știi teatrele alea de vară? Tu ar trebui să le știi mai bine ca mine, pentru că eu eram, cum să zic, m-am mutat prea târziu în București, ca să zic așa. Băi, dacă... Sunt în paragină toate, cele mai multe. Este vorba și s-ar fi rezolvat una din probleme. Așa și așa, cum să zic, dacă pentru... Mi se pare că în momentul de față cinematografia se poate adapta un pic mai ușor la vremurile astea, în timp ce teatrele, din păcate, că e un subiect foarte, foarte important și foarte sensibil și acolo, gândiți-vă că, nu știu, sunt actori independenți care, de câteva luni bune, nu au mai jucat, deci implicit nu au mai câștigat nimic. Sau au jucat în bucătărie pentru online și s-au mulțumit cu vizualizări. Doar că vizualizările nu le plătește nici chiria și nici nu le face plinul. Asta este vorba. Da. Hai să vorbim puțin despre ce știi că se întâmplă. Se reiau și producțiile, Cătălina Chidin? Ușor, va trebui să se întâmple. Adică, cu siguranță, din câte știu eu și apropo de toate discuțiile pe care am avut cu diversi producători români, toată lumea este foarte, foarte atentă în perioada asta, apropo și de reglementările europene în materie de filmări. Gândiți-vă că la filmări e și mai complicat, pentru că vorbim totuși de mulți oameni pe platou. În fine, poți să o limitezi la 50 și 100, doar că în momentul de față se fac ghiduri, ca să zic așa, de conduită pe platourile de filmare, pentru că sunt foarte, foarte importante. Până la urmă sunt scene în care e foarte complicat să respecti partea de distanțare socială. Și, repet, cu siguranță în momentul de față, adică, cred că începând în luna viitoare, ușor, vor începe filmările serioase. De timp ea a mai început, producțiile mai micuțe, care nu au necesitat o întreagă desfășurare de forțe, ele s-au mai întâmplat în ultimele două săptămâni, dacă nu încerc, că în ultima săptămână mai degrabă, încep să se filmeze și reclame, că și ele sunt importante și fac parte din zona asta, dar evident, și noi, ca și autoritățile, ca să zic așa, suntem foarte, foarte atenți la evoluția lucrurilor și la ce se întâmplă în mod real, pentru că știi cum e, te pregătești pentru o filmare, te pregătești pentru un super eveniment, dar dacă de la o zi la alta crește numărul de cazuri, s-ar putea să la un moment dat să faci planuri degeaba, înțeleg. Eu Uite, mi-am luat pixul și te rog să-mi dai 3 sfaturi.
trei lucruri de văzut din online, din offline, din canalele astea de, pe care le cumperi și le ai sau nu le ai. La ce lucruri să mă uit? Că vine vacanța. În teorie, de săptămâna viitoare, după ce tinerii dau bacalaureatul, va fi vacanță. Ce seriale sau filme sunt de văzut peste vară? Fără să-mi spui și canalul, că înțeleg că oamenii ăștia care lansează canale sunt inteligenți și știu să-și facă PR. Ei n-au nevoie. Zim doar titluri, te rog, Cătălin. Până la titluri o să zic doar așa. Și o să promit să fiu foarte scurt. Nu o să recomand nimic internațional. E perioada în care trebuie să vedem filme românești. Și slavă Domnului, platformele VOD au lansat, cumva s-a și potrivit foarte, foarte bine, pentru că cam pe toate platformele s-a îmbogățit oferta de film românesc. Deci nu mai există discuția asta, Liana, că eu nu am unde să văd film românesc. Ei bine, există locuri. Unde vedem filme românești? Spunem două platforme. În afară de Netflix, unde sunt puține și de obicei sunt filme comerciale. Pe Netflix ai să vezi dacă... Am văzut Între Chin și Amin. Sunt foarte multe filme românești. E o librărie care se îmbogățește permanent. Sunt și chiar filme recente. Dacă vrei, există de exemplu și filmul lui Sândulescu, Cărturan, care mie mi-a plăcut foarte mult, cu Teo Corban. Și care este și nominalizat la GoPro, by the way, așa că puteți să-l vedeți, că sunt filme destul de recente. Dar, dincolo de asta, dacă vreți filme live și dacă vreți să vedeți... O să încerc să te conving pe tine, deși tu nu mai trebuie convinsă, dar o să mă raportez la tine ca spectatorul care se uită acum la noi. O să-ți spun următorul lucru. E musai de văzut Charlestonul lui Andrei Crețulescu, da. Un film foarte, foarte drăguț, cu o muzică foarte frumoasă și care cu siguranță nu o să vă plictisească și nu o să veniți să-mi spuneți după aia că, nu știu, iar e ciorba din film românesc, că nu e despre asta. Apoi, o să vă mai recomand să vedeți... A fost sau n-a fost filmul lui Corneliu Porumboiu. Și Gomera, nu? Gomera încă nu este pe platformele de... Da, încă face bani. Încă face bani, așa e. Ar trebui să facă Liana, pentru că cinematografele s-au închis. Există niște țări, niște teritorii care stau cu filmul și voiau să-l lanseze în cinematografele din teritoriile respective, doar că cinematografele s-au închis, așa că se așteaptă redeschiderea cinematografelor ca la Gomera să se vadă și în alte țări pe marele ecran, ca după aia să ajungă și pe platformele de streaming. Dincolo de a fost sau n-a fost, recomand cu mare, mare încredere, nu știu, de văzut filmele lui Jude. Filmele lui Jude care sunt de la Cea mai fericită fată din lume, care poate fi văzut gratuit pe canalul CinePub, pe YouTube. Deci nu trebuie să dați bani. Deschideți YouTube-ul și vă uitați la Cea mai fericită fată din lume. Este filmul de debut al lui... CinePub, da? Canalul CinePub. Exact. Unde sunt eu o colecție de film românesc foarte, foarte bună. De filme românești foarte, foarte bune. Dincolo de asta, mai puteți să vedeți Bună, ce faci? Filmul lui Alex Maftei, care este o comedie foarte, foarte drăguță și cu siguranță nu o să vă plângeți că nu v-a plăcut sau că, nu știu, v-a deprimat. Sau Nae Carambil, 6,9 pe scara Richter. Este și el pe platformele de VOD, așa că puteți să încercați și cu asta. V-am zis niște titluri un pic mai, cum să zic, nu neapărat triste, tocmai ca să vedeți că există ofertă. Important este să fie și dorința de a vedea filme românești. Cătălin, mulțumesc! Am reținut două lucruri până acum. E clar, toată povestea asta cu rasismul are în spate o puternică resursă de promovare. E clar că sunt probabil destul de mulți oameni care au crezut că este doar o decizie. Se pare că în spate nu e doar o decizie, ci o mișcare inteligentă de marketing. Doi, vedeți filme românești. Sunt multe canale și multe site-uri unde puteți descărca. Ar fi frumos, eu cred din toată inima mea că trebuie plătite aceste filme. Puțin, dar trebuie plătite, pentru că eu trăiesc din drepturi de autor, soțul meu la fel. E complicat să nu plătești. Sigur, poți să dai jos un film, dar ar fi mai bine dacă ai și da pentru filmul ăla, nu știu câțiva lei sau ceva de genul acesta. Și în final aș vrea să reamintesc Charleston și a fost sau nu a fost. A fost sau n-a fost. Cum e, da? A fost sau n-a fost? N-a fost. Da.
Bine, Cătălin, mulțumesc tare mult!